Hei, salut și bine ai revenit! Asta este un review la mini bodycam-ul marca Boblov W1. Da? Asta este. Este o cameră, un bodycam minuscul, are funcție de înregistrare audio-video și doar audio. În partea din dreapta, cum îl privești din spate, da? Deci din partea asta. În partea dreaptă are selectorul pentru funcția de înregistrare, doar audio sau audio-video și butonul de pentru efectuarea fotografiilor. În partea stângă avem butonul de on-off, slotul, da, pentru conexiunea USB, micro-USB și locașul pentru cardul micro-SD. Ok, avem și desene pe ele, ca să nu ne, pierdem, să nu ne încurcăm. Are două clipsuri de prindere, unul pe față și unul pe spate. Recomandat este să-l folosiți pe cel de pe spate. Am ieșit în teren, am filmat atât pe timp de zi cât și pe timp de noapte. Nu am filmat pe timp de soare. Pot să vă spun de pe acum, calitatea video lăudată este de 1080, deci Full HD. 1080 de pixeli, viteza la această rezoluție este de 30 de frame-uri pe secundă, nu se modifică, deci nu scade, nici nu crește. Ideal era dacă avea un 60 de cadre pe secundă și nu are stabilizator optic de imagine. Nu are stabilizator de imagine, ceea ce îi oferă foarte multe minusuri și face ca calitatea imaginii să fie una neplăcută. Una inferioară. Bun. Și am intrat pe site-ul Amazon. Vă spun din capul locului, n-am să vă mint cu privire la această cameră doar de dragul de a o cumpăra. Fie o puteți comanda fie de pe AliExpress, fie de pe Amazon, cred că și pe eBay o puteți găsi, dar și la noi în România pe eMag. Bun. Prețul este de până în 300 de lei, 200 și ceva de lei, 300 de lei, ceva de genul, conform eMag-ului. Dacă vă convine să cumpărați de pe AliExpress sau de pe Amazon sau eBay, o puteți face, n-am văzut decât. Bun. Ea se prezintă, vine într-o cutiuță care arată așa. Pe cutie avem niște specificații, de exemplu faptul că are o rezoluție de 1080 de pixel, adică Full HD. Este foarte ușoară, lightweight. Ne poate filma cu timp, să ne arate timpul. Și are funcția de loop. Da, de buclă în timp, în ceea ce privește înregistrarea, adică și poate primi un card de până la 128 de giga. Ce înseamnă funcția de loop, pentru cei care nu știu, atunci când se umple cardul cu imagini, nu se oprește din filmat, ci filmează în continuare și șterge din imaginile vechi înregistrate. Bun, are un chipset smart de la Novatek, model, cred, sau 96672, conform specificațiilor de pe cutie. Are un senzor Sony 307 Pro Lens, o lentilă, da, de la Sony. Și am, cum vă spuneam, am ieșit pe teren să trag câteva imagini cu ea. Nu am testat calitatea audio, doar pe audio, pe funcția de înregistrare audio, dar cred că este identică celei de pe video. Și vă spun, din capul locului, pe video chiar se vede bine. Nu se vede. Am filmat comparativ, mi-a cerut chinezul să-i filmez o comparație cu GoPro Hero 7 Black pe Full HD 30 de cadre pe secundă. Și ceea ce am și făcut, și o să vedeți în imaginele următoare, dar până atunci vreau să vă mai prezint câteva chestii despre ea. Deci vă spuneam, are pe ambele părți, da, are butoane și switch-uri pentru folosirea ei. Și apropo, când vrei să filmezi, pur și simplu selectezi iconița, miști această iconiță stânga-dreapta. Stânga este pe microfon, dreapta sau în sus, da? În sus e pe microfon, în jos este pentru filmare. Iar dacă vrei să o pornești, da, pur și simplu acționezi acest buton. Îl dai în sus pentru... În sus, da, pentru on și în jos pentru off. După cum o să vedeți, prima dată eram nedumerit, nu știam exact cum funcționează și de unde îi dau drumul. Butonul de efectuare a fotografiilor, care se află pe aceeași parte cu,
cu selectoarele de audio și video, da? Nu are nicio funcție, nu este cu nimic deosebit, pur și simplu apăsați pe el în timpul filmării și efectuează fotografie. Cum se prezintă cutia? Se prezintă în felul următor. Avem în interior, ne vine împreună cu un cablu de date. Aici, în această punguță roșie, inițial am crezut că este un card cadou, dar nu. Este o bucățică de plastic care se montează în partea din spate. Dacă vreți să scoateți clipsul ăsta, îl extrageți, aveți o clemă aici, trageți de ea și împingeți clipsul în sus, după care introduceți această bucățică din plastic. E foarte mult ambalaj pentru o piesă atât de mică. Ok. Ce mai găsiți în cutiuță? Asta era ambalajul de la cameră și mai găsiți un adaptor pentru cardul micro SD. Mie mi l-a trimis pe ăsta slab calitativ, plasticul este de o calitate îndoielnică. Ceea ce nu-mi place la el e, și cu chestia asta și-au dat în cap, totuși m-au rugat să le fac un video de prezentare, așa că îmi îndeplinesc obligația. Uitați, se desprinde, da? se desface, ceea ce nu-ți aduce niciun beneficiu de imagine, ci un prejudiciu. Dar el funcționează, pe mine mă interesează să funcționeze, plus că adaptare pentru carduri micro SD găsiți pe piață oriunde. Dar, na, se putea mult mai bine. Se putea să nu fie atât de slab calitativ. Și cam asta e tot în cutiuța cu care, vine. Asta era să uit piesa cea mai importantă. Deci uite cât de mult ambalaj pentru ceva atât de insignifiant. Mufa este una de tipul Samsung. Deci, dacă pierdeți cablul ăsta de date, nu e absolut nicio problemă. Puteți folosi orice cablu de date de încărcare a telefonului dacă aveți mufă de tipul Samsung. Da? Ce potrivește și pe Samsung. Acum, mă întorc pe site-ul Amazon.com și o să vă dau citire câtorva specificații. Aici, dacă vă uitați, la un moment dat spune în partea de sus că are baterie de capacitate 400 mAh. Iar în partea de jos scrie că are capacitate de 550 mAh. Deci nu bate poza cu mine asta, nu știu care e problema la ei. Ok, o să vă citesc într-o singură parte. Deci, chipset Novatek 96672, cum vă spuneam, senzor Sony IMX37, rezoluție video 1080px plus, 30 de cadre pe secundă, loop, funcție de înregistrare loop, în buclă, da, este bifat că da, formatul video H264 și MP4, formatul foto JPEG. Nu are funcție de night vision, storage support F cards up to 128 GB, card not included, battery built in 550 mAh, video recording for about 110 minutes. Deci cu bateria ei puteți înregistra video undeva la 110 minute. Nu am testat să văd cât de mult timp pot filma cu ea. Ok. Vă arată unde sunt butonașele pentru funcțiile video, audio, on, off. Ok. Și vă filmează, conform Amazonului spune că filmează în bucățele de câte 15 minute, în fragmente de 15 minute. Dar grație funcției de buclă, de loop, da, nu veți, nu se va opri filmarea. Și apropo, o chestie, ca să descărcați din ea, conectați. Pur și simplu conectați cablul USB și nu porniți camera. Dacă o lăsați, dacă o porniți, nu vi se mai conectează, nu puteți să accesați cardul. Sau, na, dacă vreți direct să descărcați din ea. Dacă nu, scoateți cardul și introduceți în adaptorul respectiv. Dar oricum o să vă descurcați. Nu văd să-mi spună câți megapixeli are camera, dar dacă mi-aduc bine aminte, parcă era de 2 megapixeli. Să intru și pe eMag să văd ce spune, da, 2 megapixeli. Deci conform site-ului Mag, camera rezoluția senzorului este de 2 megapixeli. Așa spun ei, așa spun aici. Mint ei, mint și eu. Da, autonomia acumulator 1,5 ore.
lățime, greutate 35,4 grame. Bun. Și alte specificații ne mai oferă EMAG-ul? Nu. Atât. Deci mai multe informații avem pe, avem pe Amazon. Ok. Eu am ieșit, am făcut câteva filmulețe pentru testare și o să le vedeți în minutele ce urmează. Enjoy!